Tema live-ului de astăzi este așteptările versus realitate. Când vă creați așteptările bazându-vă pe experiența proprie, pentru că deja ați trăit această experiență altă dată, sau ați urmărit această experiență la altcineva, sau, de exemplu, sunteți prima dată, ascultați live-ul meu, dar cineva v-a recomandat, cineva în care aveți încredere, da? Și șansele ca așteptările voastre să se realizeze sunt foarte mari. Dar de multe ori așteptările noastre nu se realizează pentru că ele nu sunt bazate pe o istorie, nu sunt bazate pe experiența noastră sau experiența altora. Și atunci aceste așteptări ne dezamăgesc, aceste așteptări ne fac să ne simțim frustrați, supărați și să trăim o groază de alte emoții negative. Și asta așa funcționează și funcționează foarte des, într-un ritm foarte alert și, da, cum am spus, foarte des, pentru că noi mereu ne creăm așteptări. Noi mereu vrem ceva. Noi mereu tindem spre ceva. Inițiem ceva, da? Și bineînțeles că vrem anumite rezultate. Vrem să vedem lucrurile așa cum ne imaginăm noi că ele ar trebui să fie. Deseori noi ne bazăm pe istoria vieții noastre sau istoria familiei noastre, de exemplu atunci când intrăm într-o relație și credem, ne așteptăm că partenerul nostru trebuie să realizeze așteptările noastre, pentru că așa este normal. Noi foarte des ne exprimăm așa, da? Dar așa e normal, așa face toată lumea. Da? Cumva ceea ce am văzut noi acasă, într-un cerc restrâns de prieteni, de familie, rude, asta nu înseamnă toată lumea. Dar noi avem tendința asta să spunem asta pentru că lumea noastră este acea lume în care noi am crescut și ne-am dezvoltat. Și atunci nu ne pare că așa face toată lumea. Și când vedem că altcineva face diferit, pentru noi asta nu este o normalitate. Asta deja nu-i ca lumea. Este ca nelumea. Și asta este o greșeală, pentru că o greșeală de percepție. Pentru că noi ne bazăm numai pe realitatea noastră și nu luăm în considerație realitatea altui om. Noi nu luăm în considerație lumea în care trăiește altul om. Da? Spre exemplu, eu deseori primeam, acum mai puțin, dar înainte primeam mesaje despre cum sunt ritualurile astea balineze aici în Bali, da? Și unii oameni cumva se indignau sau nu știu, erau nemulțumiți de cum pot fi ei atât de, hai să zicem, barbari sau nu știu, religia lor nu este așa, cum pot ei mânca în felul ăsta sau. Dar asta este despre realitatea acestor oameni care au crescut în aceste condiții. Noi nu putem să le cerem lor să perceapă lumea sau viața așa cum vrem noi, așa cum am obișnuit noi. Ei s-au dezvoltat absolut diferit. Și asta este valabil pentru fiecare om, absolut. Așteptările sunt foarte importante, pentru că datorită așteptărilor noi ne construim un viitor, noi ne construim relații, noi devenim motivați și există așteptări implicite, mulțumesc, Milena, așteptări implicite și așteptări explicite. Da? Explicite sunt acelea care sunt foarte clare, sunt reguli, sunt înscrise în contracte,
este cumva social, clar și toată lumea o să aștepte ca să te oprești la culoarea roșie, să spui bună ziua, să te comporți într-un anumit fel la masă. Acestea sunt niște așteptări clare, foarte, foarte explicite. Și sunt așteptări implicite, care nu sunt vorbite, dar oarecum tu te aștepți când te căsătorești să trăiești toată viața fericită și să muriți împreună în aceeași zi. Da? Asta este o așteptare implicită. Este o așteptare implicită cum o să crească și o să se dezvolte copilul tău. Da? Tu ai vrea într-un anumit fel și îi oferi toate, cum se numesc, ocupațiile de după școală, toată atenția ta și îi faci anumite cadouri, te ocupi de el într-un anumit fel, în așteptarea că asta va duce la anumite rezultate. Dar deseori se întâmplă că oamenii se separă, copiii aleg să fie altfel sau să facă alte lucruri și așteptările tale nu se realizează în felul ăsta. De aceea este... Știți ce ne face pe noi să devenim dezamăgiți și frustrați? Faptul că noi nu reușim, mulțumesc de complimente, nu reușim să vedem lucrurile foarte clar și real să ne uităm la lucruri. Da? Pentru că noi de multe ori nu cunoaștem această realitate. Și deseori nu vrem să o cunoaștem. Adică întotdeauna, dacă am fi foarte atenți, dacă am fi concentrați pe partener, pe copil, noi am vedea semne că copilului nu-i plac ocupațiile la care îl duci. Da? El îți spune despre asta, el poate se îmbolnăvește foarte des când îl duci acolo, somatizează, da? El are anumite reacții, poate să facă și o alergie și să plângă, dar noi suntem atât de concentrați pe ceea ce vrem noi încât nu observăm lucrurile astea. Apoi același lucru e și cu partenerul sau cu șeful, da, care nu ți-a mărit salariul sau nu ți-a observat succesele. El nici altora nu le-a mărit salariul, nici pe altora nu le remarcă succesele. Dar tu stai și suferi pentru că, vai de mine, el nu te observă și nu face ceva anume. Sau soțul îți dă deja semne și foarte clare că nu mai este o comunicare caldă, nu mai sunt interese comune, dar ție îți pare că nu, asta nu este așa. Și te aștepți că într-o bună zi, într-o bună dimineață, toate aceste semne vor dispărea și iarăși relația va fi ca și 20 de ani în urmă. De ce este atât de important să cunoaștem realitatea? Adică să cunoaștem psihologia bărbaților, dacă vreți, da? Ca să înțelegem cum funcționează ei. Atunci asta o să ne fie mult de ajutor. Da? Să cunoaștem în general psihologia oamenilor pentru a înțelege, a simți când putem să ne așteptăm de la un prieten sau de la șef sau de la colegi la un comportament sau altul. Să nu ne amăgim că viața este doar în culori roz și anume nouă nu ni se va întâmpla nimic grav. Da? Uneori lucruri grave se întâmplă accidente, se întâmplă separări, se întâmplă divorțuri, pierderi. Toate astea fac parte din viață, dar cumva nouă ne este foarte confortabil să trăim într-o iluzie că nouă nu ne se va întâmpla asta și dacă la cineva se întâmplă, noi nici măcar nu încercăm să pătrundem cumva în situația asta, să fim suficient de
compasional pentru că este prea dureros. Este cumva, nu, asta s-ar putea să dacă mă molipsesc de asta, da? Și dacă mi se întâmplă cumva și mie, mai bine eu să stau așa în banca mea și nu o să trăiesc situația altuia. Dar asta nu ne scutește de propria soartă și de propriile trăiri. Mai bine este să fim pregătiți să dezvoltăm în noi această compasiune și această grijă pentru durerea altuia, da? Pentru că și cealaltă persoană la fel nu s-a așteptat că îi se poate întâmpla ei. Da? Dar i s-a întâmplat. Și atunci și ea așteaptă susținere și compasiune. O să vă zic acum o chestie pe care și eu am descoperit-o foarte recent și cumva a fost ca o piesă dintr-un puzzle care lipsea. Și când am auzit această explicație, tabloul meu s-a închegat așa cumva și vreau să împărtășesc astăzi cu voi chestia aceasta. Așteptările creează stres. Da? Iată, dacă vreți chiar definiția Organizației Mondiale a Sănătății, ce înseamnă stresul? Stres înseamnă neconcordanța între așteptări și rezultate. Vrem să ajungem la ora 9 la birou, dar ajungem la 9:30. Da? Ne-am așteptat că o să ajungem la 9, dar a fost trafic, ne-am stresat. Da? Vrem copilul să meargă la o școală anume, dar nu a fost acceptat, ne-am stresat. Da? Adică vrem să, nu știu, mâncarea să iasă gustoasă, dar a ieșit sărată și ne-am stresat. Toate așteptările noastre nerealizate creează stres. Foarte, foarte mult stres pe parcursul zilei, săptămânilor, lunilor, anilor, etc. Acum, eu o să am o întrebare la voi. Vă rog să scrieți repede, așa, primul răspuns care vă vine. Care este opusul stresului? Ce se află pe partea cealaltă de stres? Asta este stres și opusul ce este? Cine dă răspunsul corect, nu știu, îi fac un abonament gratis pe platforma mea. Relaxare, bucurie, acceptare, liniște, detașare, bucurie, calm, realizare, liniște. Deocamdată nu este niciun răspuns corect, liniște, acceptare. Dar oricum, pe platforma mea puteți să vă înscrieți doar cu 5 euro și să aveți acces timp de o lună, echilibru, liniște și fericire, indiferență, liniște și împăcare, realitate, armonie cu sinele său, să nu ai așteptări, energie. Deocamdată nu, încredere, echilibru. Cât mai scrieți, da, eu o să vă povestesc un pic despre emoții. Platformă, pentru că am început să pun acolo exerciții de relaxare, de respirație, vor fi practici din yoga, eu stres, indiferență, primire, iubire. Și
cine nu s-a abonat pe platforma mea, vă recomand să vă abonați. Este doar 5 euro pe lună, adică 50 de euro într-un an, 60. Și conștientizare. Și puteți beneficia de toate aceste exerciții și de toate meditațiile pe care le-am făcut până acum și mai urmează să le fac. Nu. Credință, curaj. Da, toate sunt valabile într-o măsură anumită, dar nici eu n-am putut să dau răspunsul corect când am auzit această întrebare și a fost și pentru mine surprinzător răspunsul, dar când l-am auzit, mi-am dat seama cât de mult flow, cât de mult sens face și cât este de adevărat. Nu, Maria. Haideți, acum o să vă dați seama printr-un exemplu. Un copil aleargă, copilul vostru, da? Dacă aveți un copil sau oricare copil, aleargă să ia o înghețată. A văzut undeva cineva, mama îi ține înghețata, i-a cumpărat înghețată și el aleargă. Cade jos, în timp ce aleargă, se lovește și sparge genunchiul și plânge. Da? Este un dublu stres. Nu a ajuns la înghețată, s-a lovit și îl doare. Ce vrea copilul? Cum își liniștește stresul, da? Această stare? Ce face mama? Mama vine, îl ia în brațe, da? Îl pupă și spune: uite, unde mama te pupă, acolo o să treacă, da? Mai aproape, Margarita, mai cald, da, susținerea. Opusul stresului este bunătatea. Este bunătatea. Înțelegeți? Da, anume o bunătate iubitoare, dacă vreți. Și când în budism este acest concept, așa se și numește, bunătate iubitoare. Și când ne stresăm, noi sau altcineva, adică dacă noi nu putem nouă să ne oferim această bunătate iubitoare în momentul în care ne-am stresat, ne-am rănit, ne-a durut, noi nu vom putea oferi nici altuia. De aceea, atitudinea noastră pentru noi înșine în momentul în care o așteptare de-a noastră nu s-a realizat. Noi am eșuat, da, un proiect n-am reușit să-l facem sau să-l ducem până la capăt. Am greșit. Am stricat ceva, o relație, un lucru, un proiect, da? Și dacă noi ne autobiciuim pe noi, adică ce se întâmplă? Care este tendința noastră când o așteptare nu este realizată și când trăim un stres? Să învinovățim pe cineva. Fie altă persoană, fie pe noi înșine. Asta este prima reacție. Da? Pentru că așa am fost crescuți, așa am fost educați. Să găsim cine e vinovatul. Și parcă dacă găsim cine e vinovatul, ne se face mai ușor. Da. Ori tu ești vinovat și atunci eu pot să te blamez pe tine, ori dacă eu sunt vinovată, atunci există cineva care e vinovat și eu, pe lângă durerea și rana stresului, îmi creez și mai multă durere. Da? Eu mă și învinovățesc pe deasupra. Și atunci mă duc așa, jos, categoric, da?
până ajung foarte, foarte jos și de acolo trebuie deja cumva să mă resuscitez, să urc înapoi în sus, într-o stare de echilibru. Uitați-vă așa un exemplu. Veniți acasă, spre exemplu, femeia vine acasă și vasele în chiuvetă nu sunt spălate. Da? Așteptarea femeii care a fost 8 ore la serviciu era ca cineva din familie să spele vasele, soțul sau copiii. Ea s-a așteptat la ajutor și la susținere. Da? Acum, când tu intri și vezi vasele nespălate și în interiorul tău, gata, începe să crească supărare, furie, indignare, da? O emoție negativă, în momentul acesta tu te simți rău. Da? Este ca și cum ai arunca în tine o săgeată. Da? Iată, te-ai împunge tu pe tine însăți cu o săgeată. Și este dureros. Este neplăcut, este dureros. Dar nu este suficient asta. Pentru că ceea ce te doare mai tare, Mirela, prima săgeată nu este cea mai dureroasă. Cea mai dureroasă este cea de-a doua săgeată. Cum interpretezi tu faptul că vasele nu s-au spălat? Da? Deci tu o să începi o conversație în capul tău cu tine sau cu cei care n-au spălat vasele. Da? Iarăși nu le-ați spălat. Deci nu vă pasă de mine. Nu mă respectați, da? Nimeni nu mă respectă în casa asta, nimeni nu mă iubește, nimeni nu face ce spun eu, da, toată lumea este nepăsătoare. Și atunci tu, învinuindu-i pe alții, da, tu amplifici și mai tare această frustrare și această durere pe care o simți. Sau te auto-învinuiești pe tine. Da, bineînțeles, eu nu știu cum să vorbesc cu ei, eu nu știu cum să pun granițele corect, eu nu știu, nu am putut să-mi educ copiii în așa fel încât să primesc ajutor și să fiu respectată. Și atunci asta este deja cea de-a doua săgeată pe care tu o arunci în tine și ea îți creează mai multă durere, mai multă suferință. Și dintr-o așteptare, tu ajungi să suferi atât de mult pentru că acum le spăl a doua zi. Da, foarte bine, foarte bine. Tu, în momentul în care această săgeată te-a pătruns, tu ești copilul rănit, da? Tu ești cel care suferă în momentul ăsta. Exact ca și copilul care a alergat după înghețată, a căzut jos și și-a spart genunchiul. Pe el îl doare și pe tine te doare acum. Durerea ta este emoțională, a lui era fizică, da? A ta este emoțională acum, dar este aceeași durere. Și ca și cea fizică și cea emoțională te stresează și remediul este bunătatea. Da? Este să fii bun în momentul acesta. Nu să cauți, iată, să prinzi acest spațiu, acel moment în care conștientizezi, stai un pic, în loc să am grijă de mine pentru că acum m-a durut, eu amplific starea asta prin a învinovăți pe cineva. Și dacă tu ești capabil să prinzi acest moment și să nu te duci mai departe cu învinuirile, dar să te oprești și să ai grijă de tine, prin a fi bun cu tine, prin a fi blând cu tine, prin a-ți liniști această rană, această durere, o să vezi că mai departe gândul nu te va duce spre învinuire, da? Iar grija pe care o să ți-o porți ție în acest moment, o să-ți aducă liniște, o să-ți aducă calm, da? Și
liniștea și calmul pe care o să le amplifici în interiorul tău vor aduce mai multă liniște și calm în casă, în relațiile tale și nu va fi nevoie să învinovățești pe cineva, să dai vina pe cineva sau să dai vina pe tine. Ați prins ideea, da? Cât de important este în momentul stresului să aduci această bunătate, da? Această stare de a fi bun și blând cu tine. Și doar asta poate echilibra lucrurile. Da? Doar asta poate aduce schimbare. Nu întâmplător călugării budiști meditează zeci de ani de zile anume pentru această stare de bunătate iubitoare și încearcă să o transmită, să o amplifice, să se ducă în toată lumea, da? Să molipsească toți oamenii anume de această stare, care este egală și compasiunii, putem să spunem la fel și să o numim și compasiune. Și în felul acesta noi echilibrăm durerea pe care o simțim de la așteptările nerealizate. Ce facem cu stresul obișnuit? Că uneori ajută. Mai reformulează, te rog, odată întrebarea, că nu am înțeles. Adică un stres care, dacă ideea este despre acel stres care te face să progresezi, normal, noi trăim în stres continuu. Noi trăim în stres și este un stres sănătos, ca să zic așa, care este un drive, da, un impuls care te împinge să mergi înainte. Este foarte, foarte ok. Nu este genul de stres care te face să te duci în jos, da? Este stresul care te face să înaintezi. Traducerea de bunătate iubitoare în engleză este loving kindness. Loving kindness. Da. Da, așa este. Loving kindness. Așa am găsit eu. Anume loving kindness. Da. Dacă ați urmărit stories-urile mele de ieri, da, eu am postat ceva din cartea doctorului Hawkins, Letting Go, despre aceste 3 stări, da, a avea, a fi și a avea, a face și a fi, care la fel au o conexiune foarte puternică cu așteptările noastre. Noi ne așteptăm să avem, da, dacă mai aveți întrebări, scrieți. La începutul vieții este această etapă a vieții, da, plină de dorințe, plină de așteptarea de a poseda, de a avea lucruri. Fetele vor să aibă rochii frumoase, genți de brand, da, posibilitatea de a se distra, băieții vor mașini, vor, nu știu, carieră, adică noi vrem ceva, vrem să avem. Și asta ne face să ne simțim realizați. Astea sunt așteptările părinților față de noi, sunt așteptările societății față de noi. Și noi vrem să corespundem acestor așteptări. Apoi, în următoarea etapă, când parcă ai ce-ți dorești sau devii conștient că atât poți să ai și trebuie să te bucuri de ceea ce ai această dorință de a deveni cineva, de a fi respectat pentru ceea ce faci, pentru cine ești, da? Că
vrei realizare în carieră, vrei să devii model sau, nu știu, influencer sau, nu știu, director sau ce mai vrea acum lumea, care sunt prioritățile. Și deja asta te face să te simți realizat, da? Să-ți realizezi așteptările. Și la un moment dat simți că ceea ce faci și cine ai devenit, fie îți aduce o satisfacție pentru că ai ales drumul corect și prin asta, dar drumul corect și satisfacția ți-o aduce momentul în care tu conștientizezi că ceea ce faci îi bucură și pe alți oameni. Îi aduce satisfacție și altor oameni, îi ajută pe alți oameni. Și dacă asta nu se întâmplă, dacă tu doar faci ceva pentru ca să ai mai mult decât ai avut, nu poate să te facă mai fericit să ai 3 case în loc de una, da? 3 mașini în loc de una. Sau poate pe cineva poate, dar asta este, eu cred că astea sunt mai curând excepții, da? Sau e ceva, o dereglare la nivel psihic, când omul tot acumulează și nu se poate opri și pare că nu știu câte zeci de mașini sau case sau milioane o să-l facă mai fericit. Eu cred că asta este o iluzie. Uman și în genele noastre ca și umanitate este să ajutăm alți oameni, să creăm ceva pentru alții, pentru bucuria altora și bucuria noastră respectiv. Și de aceea când noi ajungem la această conștientizare și începem să facem aceste lucruri și să trăim din satisfacția pe care ne-o aduce ceea ce facem nouă și altora, da? Noi devenim altfel de oameni, noi devenim mai buni, noi devenim mai iubitori. Și în felul acesta începem să conștientizăm, asta este altă etapă, a treia, începem să conștientizăm că pur și simplu faptul că eu fac ceva din plăcere, din bucurie și asta îi ajută pe alții, mă face să mă bucur pentru că eu sunt. Da? Și aici e etapa în care tu te bucuri de a fi și alți oameni se bucură pentru că tu ești, pentru că tu existi, pentru că tu pur și simplu transformi spațiul prin prezența ta sau dacă este vorba despre un artist care a creat un tablou extraordinar și l-a pus într-o galerie și oamenii se duc, se uită și spațiul se transformă datorită acestui tablou. Energia din interior și din exterior se transformă datorită acestui tablou. Și omul iese satisfăcut și bineînțeles că artistul când a creat asta la fel a fost satisfăcut. Da? Acesta este un alt nivel de a fi. Și iată, de ce spun toate aceste lucruri? Pentru că când ajungi în această stare de a fi, tu nu mai ai așteptările anterioare și tu nu mai îți trăiești viața în așteptări și în dorințe. Da? Pentru că Buddha a spus foarte clar, toate suferințele noastre sunt din cauza dorințelor noastre. Din cauza acest vreau. La această etapă tu nu mai vrei și îți dorești. Tu intenționezi, tu îți pui o intenție și observați diferența dintre intenție și dorință. Este o diferență foarte mare. Este una să spui, le ziceam fetelor și în ultimul retreat, este una să spui vreau un retreat în Bali sau vreau un retreat în Thailanda, la Sanda, da, vreau. Și când nu ai suficiente resurse să ajungi sau nu ajungi în perioada care trebuie, te decepționezi și te dezamăgești. Dar când spui, eu am intenția să ajung într-un retreat, da? Eu am intenția să ajung în Thailanda sau în Bali, este o mai multă, energia este cu totul diferită, da?
este o energie matură, eu intenționez, eu fac maxim ce pot pentru asta, dar dacă asta nu se întâmplă, înseamnă că există o forță mai puternică decât mine, da? Înseamnă că există niște condiții, niște factori care au făcut așa ca asta să nu se întâmple acum și poate că nu este momentul și poate că nu este timpul și poate că nu este cazul. Și atunci asta va veni la momentul potrivit. Sau asta se întâmplă pentru că eu am avut intenția atât de puternică încât am depus maximum efort și toate lucrurile s-au aranjat în așa fel cum mi-am dorit eu, pentru că eu am avut această intenție, am făcut maximum ce am putut, dar eu nu m-am agățat de ea ca un copil care să înceapă să plângă sau să bată din picioare pentru că intenția nu dorința nu i s-a realizat. Da? Vedeți cum se vede bine diferența dintre dorință și intenție. Dar dacă dezamăgirea este atât de dureroasă, cum să găsesc spațiul între săgeți? Dezamăgirea poate fi într-adevăr, da, eu salvez live-ul, Veronica, atât de dureroasă încât să te copleșească. Și noi foarte des suntem copleșiți, pentru că noi și în copilărie am fost copleșiți, pentru că nouă deseori nu ni s-a oferit acest spațiu sau acest spațiu nu a fost umplut de bunătate iubitoare, da? Pentru că atunci când am fost copii și am căzut sau n-am ajuns la înghețata la care am vrut, noi am fost certați, da? În loc să se ofere dragoste și susținere și bunătate, tu ai primit ce? Învinuire, da? Și ești căscată, nu te uiți sub picioare, iar n-ai făcut cum trebuie, iar n-ai adus nota care trebuie, da? Și așa copilul vine cumva stresat dacă a primit o notă mică sau a făcut ceva la școală care nu se le placă părinților sau spart o farfurie sau... În loc stresul acesta să fie umplut, da, cumva acoperit sau transformat de atitudinea plină de bunătate a părintelui, noi am primit pe deasupra încă învinuiri și pedepse și bătaie și atunci copilul rămâne copleșit. Da? El are prima săgeată, a doua săgeată, deja în el se aruncă atâtea săgeți încât el rămâne copleșit. De aceea este normal să te simți copleșită de durere în unele momente și acesta este un proces de vindecare. Da? Faptul că vezi, observi acest lucru și chiar îl spui, uite acum nici măcar nu sunt în stare să sesizez acest spațiu și să-l umplu cu dragoste pentru mine. O amintire, măcar o singură amintire sau un gest de bunătate și de căldură, dacă îl faci, este deja un pas. În acel moment să-ți amintești de un loc în care te simți foarte bine. Dacă ai o pisică sau un cățel, să-l pui așa la piept, să-l strângi, da? Eu nu știu, dacă este un om în preajmă căruia poți să-i spui, uite, nu am nevoie absolut de nimic acum, doar ține-mă 2-3 minute, 5 minute în brațe. Asta e tot de ce am nevoie. Înțelegi? Adică ceva de care să te agați, ceva mic, da? Noi în ultimul retreat în Thailanda vorbeam despre că aceeași întrebare a fost această discuție și cineva din femeie a spus și cum să fac asta? Și atunci am întrebat-o ce un gând, o persoană, un animal, un loc
care te face să te gândești la bunătate și la dragoste. Și ea a spus Cuzia. Cuzia fiind pisicul ei. Da? Și tot retreatul noi am vorbit despre Cuzia ca un simbol al acestei dragoste și a bunătății. Da? Și iată, un Cuzia. Trebuie să existe un Cuzia pe care să-l ai la îndemână. Sau mai mulți Cuzia, da? Mai multe soluții, mai multe momente. Pentru cineva asta este Dumnezeu, da? Gândul la Dumnezeu, la o putere superioară care este mai mare decât noi, care este iubitoare, a tot știutoare, ne face să ne consolăm, ne face să ne relaxăm și să ne încredem că ok, de data asta mi-a fost foarte greu, dar data viitoare o să observ încă o dată, o să mă prind după prima săgeată și o să umplu acest spațiu cu iubire, o să dezvolt în mine această iubire, o să dezvolt în mine această bunătate și o putem face cu ajutorul meditațiilor, da? Cu ajutorul conștiinței noastre, a discuțiilor, a naturii, a animalelor, a copiilor, a oamenilor care ne pot susține. Noi o putem face, da? Doar trebuie să fim atenți la asta și să avem această intenție să o facem. Реагируйте все, как научились в детстве, а сейчас мы можем по-другому. Мы же взрослые, есть прекрасные курсы, которые подсказывают нам, как правильно prăjit все. И вас благодарю. Da, mulțumesc, Natalia. Așa este, sunt cursuri. Este vorba despre o maturizare, într-adevăr. Este vorba că noi acum, cu ajutorul conștiinței, da, înțelegem mai multe lucruri și le putem aduce în realitatea noastră. Noi putem vindeca acel copil care a căzut și nu a primit ceea ce trebuia să primească atunci. Și este un proces. Apropo despre asta, la fel am vrut să vă zic, mi-a sărit, dar bine că mi-am amintit acum. Foarte multe cliente de ale mele vor rezultate repede și tot mă întreabă, dar când o să fiu eu calmă? Când nu o să mai am stări de anxietate? Când o să mă trezesc în mijlocul nopții cu bătăi de inimă? Da? Când o să fiu zen și iluminată? Și știți, e ca și cum este așa o așteptare că există, tot am făcut o postare pe tema asta, că există un loc unde gata, am ajuns și aici eu sunt total calmă, înțeleaptă, înțelegătoare și nimeni nu mă mai poate scoate de pe fix și nimeni nu mă poate deranja și aici întotdeauna va fi liniște și pace. Asta este, vedeți cum am spus eu mai devreme, este o istorie înainte, da? Noi trebuie să reieșim din realitate, noi trebuie să ieșim din această istorie, din istoria copilăriei noastre, din istoria vieții, adolescenței noastre, din istoria relațiilor noastre. Și dacă ne uităm în spate și vedem această istorie reală, da, și îi spunem pe nume cât a fost de stresantă sau de grea sau de ușoară sau de traumatizantă și așa mai departe, atunci noi putem să spunem unde ne aflăm în momentul dat. Aha, în momentul dat eu trebuie să recunosc că eu am trăit o jumătate de viață cu anxietate și frică, că în copilărie am avut trauma aceasta și aceasta, că am trecut printr-un divorț, de exemplu, sau prin decesul cuiva, care sunt niște factori foarte grei și care afectează sistemul nervos foarte, foarte puternic. Tu nu poți să te aștepți să ai rezultate rapide. Cum eu am zis, nu există această pastilă magică, nu praf magic, da, ce se vinde astăzi pe internet în mod intens. Da? Așa ceva poate fi
poate să fie ca o placebo, da? Și să-ți pară că te-a ajutat pe termen scurt, dar nu poate să crească grâu dacă ai sădit porumb, da? Și nu poate să crească acel porumb sau acel grâu în 2 săptămâni. Trebuie să plouă, trebuie să iasă soarele, trebuie să luzi, trebuie să fertilizezi solul. Adică există un proces și eu văd mai degrabă înțelepciunea unui om și maturizarea lui prin înțelegerea și acceptarea procesului, nu prin așteptarea rezultatului. Pentru că procesul poate fi lung, poate fi la fel de, tot atât de lung cât a durat stresul. Poate fi. 30 de ani a durat stresul și 30 de ani este procesul. Și procesul, de fapt, are loc mai rapid în momentul în care tu accepti să trăiești în acest proces și accepti să vezi fiecare rezultat mic, fiecare pas mic pe care îl faci și să te bucuri de el, să te bucuri enorm, da? Dacă ai reușit într-o zi să nu simți grijă, să nu-ți suni copilul de 10 ori pe zi și să te stresezi dacă a ajuns la școală sau n-a ajuns, ăsta este un rezultat. Da? L-ai sunat o singură dată. Să te bucuri cu toată ființa pentru rezultatul acesta, să-l trăiești așa din plin, da? Să te lauzi pe tine, să spui o istorie de succes pentru că ai reușit asta este mult mai mult. Și asta face ca procesul să fie mai rapid și starea ta să se îmbunătățească. Adică și peste 10 ani, dacă te trezești noaptea cu anxietate și cu bătăi de inimă, s-ar putea ca acest proces să aibă loc și 10 ani, și 15 ani. El va fi tot mai mic. Dar nu poți să te aștepți, nu știu, asta să se întâmple foarte repede. Depinde de circunstanțe, depinde de sistemul nervos, de psihic, de oamenii care ne înconjoară, de foarte mulți factori, depinde cât de repede tu vei fi într-o stare de bine, care va fi bine pentru tine, pe care tu o vei considera fiind acceptabilă. Înțelegi? E ok să fugim de un stres mare, să schimbăm locul oamenii. Este ok să schimbăm locul, este ok să schimbăm oamenii, este ok să ne schimbăm profesia, totul este ok. Dar nimic nu ne va ajuta dacă noi nu ne vom schimba atitudinea față de toate aceste lucruri. Poți să fugi la capătul pământului, oricum tu poți să iei stresul cu tine și oamenii din nou te vor stresa și locul din nou nu ți va place. Atitudinea, da? Eu nu zic că locul și oamenii nu ajută. Ajută foarte mult. Da? Nu trebuie să trăiești într-un loc unde tu nu te simți bine și să te înconjori de oameni care nu te simți bine și să spui, vai, probabil aceasta este o lecție pentru mine și eu trebuie să stau aici și să mă chinui până dau duhul. Nu este nevoie de așa sacrificii. Este nevoie să fii conștient de ce îți face ție bine, da? Și să ai grijă de tine. Să ai grijă de rănile tale. Dacă sunt în stres sau tristă, este bine în acest moment strategia fake it till you make it. Dacă nu știu dacă este ok această strategie, adică e și asta o fugă. Eu mai degrabă aș zice că pentru că fake it, iarăși să faci un fake, iarăși să denaturezi, asta este deja o strategie mult prea înrădăcinată în noi. Nu, eu n-aș zice asta.
Love yourself until you make it. Iată, be kind to yourself until you make it. Eu cred că așa. Eu nu știu dacă dragostea și nu există o putere mai mare decât dragostea. Fake it este iarăși să fugi, să bagi sub preș, cum ar fi. Процесс, это очень классный процесс, да, есть foarte интересant. 3 курса прошла, я очень довольна работой над собой, но мы всю жизнь учимся, да, вы правы во всем. Mulțumesc! Mersi frumos pentru tot bagajul de informații atât de util și relevant. Cu mare drag, mă bucur că s-a realizat așteptarea voastră pentru live-ul de azi, poate nu la toată lumea. Da, corect. Eu mă bucur, eu știu că voi, urmăritoarele mele, sunteți conștiente de acest proces, dar să știți că toată lumea alunecă în această dorință de a avea rezultate rapide și uneori și eu la fel zic, nu, asta deja trebuia să se întâmple. Vai, cum așa? Iarăși se ridică ceva, o convingere veche, păi parcă am lucrat cu ea de atâtea ori, în atâtea cursuri și în atâtea terapii. Și nu, uneori iată așa, se ia un strat ca o varză, iese la suprafața alt strat și tot așa și uneori același program vechi instalat undeva în subconștientul nostru iese altfel, în altă manieră în viața noastră, iarăși ne arată ceva, iarăși ne învață ceva. Și asta este procesul, da, asta este viața. Și doar aveți încredere în proces. La noi, la clasa de yoga, întotdeauna spunem în felul acesta. Trust the process, da? Aveți încredere în proces, pentru că fiecare zi este diferită, noi suntem diferiți, corpul nostru este diferit, percepția noastră este diferită. Într-o zi suntem mai fericiți, într-o zi suntem mai triști, într-o zi suntem mai cu mai multe așteptări, în altă zi suntem mai acceptanți. Este ok, întotdeauna este ok. Super, mulțumesc frumos pentru comentarii, Natalia, vă mulțumesc tuturor, mulțumesc frumos. Mulțumesc pentru atitudinea voastră, vă aștept în continuare pe platformă, cum am spus. Am acum exercițiile despre care am vorbit data trecută în live despre respirații. O să le găsiți acum pe platformă. Le-am înregistrat și puteți avea acces la ele. Vă doresc o duminică minunată și pe curând!